Salut, eu sunt Paul Mateș și aici pe canalul Fără Bariere încercăm să descoperim împreună tot adevărul despre droguri. Povestea lui Andrei Drogurile sunt un miraj care promite multe, dar care de fapt e un hoț care vine și îți fură totul. Salut, Andrei! Salut, Paul! Povestea ta. Eu sunt Andrei Ștefan, 38 de ani, am început să consum droguri de la 13 ani. Nu știam prea tare în ce mă bag și pentru că fratele meu mai mare cu câțiva dintre prietenii lui începuse să consume, nici ei neștiind prea tare ce va urma și fiind o fire, nu știu, mai curioasă, teribilistă și din dorința de a fi băgat de ei în seamă, mi-a fost foarte ușor să-mi doresc să mă droghez. Am început direct cu droguri injectabile pentru că asta foloseau ei și într-o vacanță de vară am ieșit afară cu fratele meu și cu încă doi băieți și a fost prima oară când am văzut, am luat contact cu heroina. Au scos 2 seringi, au început să se injecteze și deși mi-era frică de ace, evident, la 13 ani, m-am rugat de ei să-mi dea și mie și atunci a fost primul moment în care mi-am injectat droguri. Cumva viața mea a luat în altă direcție din momentul ăla, pentru că tot ce se întâmpla în jurul consumului de droguri. Am început să lipsesc tot mai mult de la școală, nu mai făceam față orelor. La școală încercam să-mi fac anturaj cu care să merg să consum. Când veneam de la școală, m-am turnat cu fratele meu și cu prietenii lui și tot ce făceam era să încercăm să facem rost de bani să mergem să consumăm. Și în felul ăsta am început să furăm de prin casă, de pe la părinți, să vindem bunurile pe care le aveam, chestii din casă și să ne adâncim tot mai tare în dependență. La ceva vreme a intervenit și sevrajul fizic și devenisem la un moment dat dependenți în toată regula. N-a mai durat mult timp până fratele nostru mai mic și-a dat și el seama că noi ne drogăm și a început și el să consume și astfel dintr-o familie cu 4 copii, 3 băieți și o fată, eram 3 băieți dependenți de droguri injectabile. Nu știam, sincer, cum o să fie spre finalul dependenței versus cum a fost la început. Pentru că la început a fost o chestie care ne-a plăcut. În primul rând îmi plăcea ideea de a face ceva în ascuns, interzis, de a încerca să fac rost de bani, să merg să-mi cumpăr cu băieți mai mari, să mergem să ne ascundem, să ne drogăm, să ne ferim de poliție. Toate astea așa îmi dădea o senzație, un sentiment plus starea de pe droguri. Însă toate astea la un moment dat s-au dus. Devenind dependent cronic, să spun așa, au început și consecințele grave în viața noastră. Am început să consumăm tot mai mult. Spre sfârșitul clasei a noua am renunțat la liceu, nu mai puteam face față orelor și să stau într-un singur loc, să fiu concentrat. Și am zis că îmi îngheț anul și o să-mi reiau studiile după ce termin cu dependența mea. Asta era în mintea mea. Nu știam că o să fie o dependență lungă sau nu credeam că nu o să pot să opresc chestia asta când doresc eu. Mulți dintre prietenii mei au murit de supradoză. Primii, de fapt, cu care mi-am făcut prima doză, eu, fratele meu mai mare și cu ceilalți 2 băieți, ceilalți 2 prieteni ai noștri au murit de supradoză amândoi. Am 11 prieteni care au murit din cauza consumului de droguri, fie de supradoză, fie din cauza bolilor cauzate de droguri și unul dintre prietenii mei foarte buni a ales să se sinucidă. Într-un moment de disperare s-a aruncat de la etaj. Foarte multe consecințe și acasă cu familia, tot mai multe certuri, tot mai multe discuții. Eram deja 3 copii care furau din casă, care încercau să ia ceva, să facă rost de bani de droguri. Ai mei au și divorțat și cred că în toată dependența asta familia noastră a fost cea care a suferit cel mai tare. Mama, sora mea, tatăl meu. Hardcore. 3 frați, băieți și toți dependenți de droguri. Dacă la alte mărturii ai fi zis că nota de plată pe care o aduc drogurile este un dosar penal sau o mamă supărată, la Andrei nota de plată e chiar dramatică. Ce avem de învățat noi din toate mărturiile lor și nu doar a lui, este că niciodată nu știi cum se termină povestea.
nu știi ce poate trage după el un joint distractiv. În ultimul an de dependență, în ultimii 2-3 ani de fapt de dependență, dacă în primul an totul era mișto, puteam să facem rost de bani, ne drogam, ne simțeam bine, mergeam la, nu știu, petreceri, mergeam, ne ascundeam, era o chestie faină. În ultimii ani de dependență lucrurile nu mai arătau deloc așa. Fratele meu mai mic fusese arestat pentru trafic de droguri după ce, pe fondul consumului și de etnobotanice, fusese internat și la psihiatrie. Apoi, după ce a ieșit de la psihiatrie, a fost arestat pentru trafic de droguri. La 20 de ani i s-a dat o pedeapsă de 6 ani, cei mai frumoși ani din viața lui, probabil petrecuți după gratii. Fratele meu mai mare, încercând să scape de dependența de heroină, a zis că dacă pleacă din țară, lucrurile poate se vor rezolva. Doar că a ajuns dependent și de heroină și de cocaină injectabil în Spania. Până la vârsta de 30 de ani a avut preinfarct, urmat de al doilea preinfarct și asta mai mult prin centre, prin case abandonate, dormea pe sub poduri. Eu la 26 de ani aveam 52 de kilograme. Eram internat nu știu câta oară la dezintoxicare cu un frate arestat, un frate care dormea prin case abandonate printr-o altă țară, părinți divorțați, fără educație și o mamă care se îmbolnăvea tot mai rău, până în punctul în care, din cauza supărării și a stresului și a situației tensionate, s-a îmbolnăvit de cancer și în urma cancerului a și murit. Situația nu era cum ne promisese mirajul ăsta al drogurilor la început. Era tocmai nasoală și întâmplarea ca eu să fiu astăzi în viață și să fiu aici se datorează unor serii de miracole a lui Dumnezeu, pentru că am reușit, după ce am ieșit de la dezintoxicare, să merg într-un centru rezidențial, într-un centru terapeutic, unde am întâlnit acolo oameni care m-au ajutat enorm. Am stat în programul acesta timp de 1 an și 4 luni și acolo a fost locul în care am reușit să mă rup de tot ce însemna viața mea, trecutul meu, zona în care locuiam și așa mai departe. Și prin stafful de acolo, prin directori, Cătălin Oltița Baciu, oamenii care lucrau în perioada aceea acolo, am reușit să îmi refac viața. Mi-a plăcut foarte mult cum a zis Andrei și vreau să și întăresc. Drogurile sunt un miraj și toate promisiunile de la început s-au dovedit false. Ăsta e un principiu foarte bun pe care trebuie să-l ținem minte. În prezent nu mai consum de 11 ani. Sunt tată, am 2 copii și încercăm pe cât posibil prin poveștile noastre de viață să le spunem și celorlalți că poate fi tentat la început, poate părea fain, distractiv, însă te vor duce într-o zonă în care o să-ți fie atât de greu să ieși de acolo și din nefericire foarte mulți dintre prietenii mei n-au mai reușit să scape. Andrei, la ce mi-ai povestit tu mie, tu ai trăit o experiență negativă, ai ajuns într-un anturaj nepotrivit. Dar crezi că există consum de droguri responsabil într-un mediu safe, unde poți să consumi droguri calitative și să rămâi stăpân pe tine și să poți să faci asta într-un mod responsabil? De altfel, asta cred că e și cea mai mare capcană, pentru că, de exemplu, la marihuana poți fuma la o petrecere, după care poți rezista o zi, 2-3, o săptămână, 2-3, fără să mai simți nevoia să consumi neapărat. Însă plăcerea și experiența pe care ai avut-o îți va naște în tine niște clipe, niște amintiri și poate într-un moment de vulnerabilitate sau poate într-un moment în care vrei să sărbătorești ceva sau poate într-un moment în care, nu știu, ești obosit, vrei să te relaxezi, să aduci aminte ce experiență am avut cu substanța respectivă. Nu cred și nu am avut niciun prieten care să consume responsabil. Din contră, au început să consume din ce în ce mai mult, au trecut de la droguri ușoare la droguri mai periculoase sau mai grele, pentru că la un moment dat și organismul dezvoltă o toleranță, vrei să bagi din ce în ce mai mult și când vezi că un drog ușor
nu ți ajunge, poți trece foarte ușor și la un drog mai periculos. Dincolo de mărturia lui Andrei, dincolo de distracția de la început, dincolo de consecințe, de victime și de durere, observ un singur lucru. Un băiat care a crezut o minciună. Hai mă că nu se va întâmpla nimic, nu voi păți nimic rău. Andrei astăzi e un om salvat pentru că știe tot adevărul despre droguri și nu mai este un consumator de droguri, ci un dealer de speranță. Abonează-te la canalul nostru, răsfoiește canalul, intră pe www.fărăbariere.ro. Credem că o să-ți placă materialele pe care le-am pus acolo și ne vedem curând la un nou material.